în episodul de azi. Da, e plin de țânțari, în schimb. Iuli! Am ajuns în curtea cuiva din greșeală. Bine ați revenit, frumoșilor! Suntem la episodul 2 din Caravana Horror. De data aceasta ne aflăm în Cernic alături de Ovidiu și, bineînțeles, asistentul meu Iulian, care nu mă lasă la greu. Așa. Cic în pădurea asta ar fi o cruce de peste 170 de ani, efectiv în mijlocul pădurii. Și astăzi o să încercăm să o găsim, să vedem dacă stau niște zgomote pe lângă ea, dacă o vedem persoana aia care a murit. Dacă vedem un os. Reușim să ajungem la ea. Asta-i, da. Da. Haideți să vedem. E o cruce mare de piatră, oricum. Da. Dacă vedeți ceva, ne anunțați. Momentan o luăm iar pe un drum ăsta pe unde aparent se circulă cu un ATV, cu o bicicletă, cu ceva, dar vedem unde ne afundăm în pădure, că știți cum facem noi de obicei, chiar dacă mergem ok la început, după intrăm la prima potecă de-i tată. Ia uite, aici deja ars ceva. Da, nu? Vezi? Mamă, dai seama dacă se aprinde un Uite, uite câte furnici sunt pe astea. Ia uite. Soda, alea am avut eu. În papuci. Traume. Da, măi, măcar asta e o leacă mai verde față de cealaltă. Dar parcă tot e așa extra uscată. Din fericire aici nu văd alea de nu abandonați animale. Și ce că să țin și evenimente în pădurea asta. Eu nu înțeleg ce eveniment poți să ții în pădurea asta. Nu te mint, nu înțeleg. Uga, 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 uga. Nu, sunt aia de vin în pădure și țipă ca să se relaxeze. Alo! Ai auzit? Răsule, rămâi aici. Am apă termală de data asta. Uite dacă a fost termală, nu e? Dar vedeți că și în pădurea asta sunt cicade de astea de s-aud pe aici. Și pe jos moarte. Da, plin. Mamă, mă surzește aici. Eu mă uit pe Maps pentru că aici mai vezi puțin. Adică uite o potecă. Avem prima potecă. Mergem pe aici? Era să rup gâtul. Cred că e un sens să mergem pe aici. Hai să vedem. Că dacă continuăm pe poteca asta bună, nu mai e amuzant. Ok. Vedeți? Noi suntem aici și să ajungem aici. Dar cred că mai poți cineva de sunăm pe aici, pentru că nu spânze? sunt cam curate. Opa. Mamă, de ce prinde cicade aici. Da, măi, ia uite. Efectiv mumii de astea. Da, ca să călcăm piele. Se țin bine. S-o ținut bine. Mulțumesc! Momentan parcă nu e energia aia negativă ca din prima pădure. Da, parcă am intrat acum să ne alergăm în pădurea asta. Da, da. Ne-am obișnuit. Iar gunoaie ca de obicei. Dar așa e de fiecare dată când intrăm într-o pădure. Da, e plin de gunoaie. Uite, uite, ce mare, e lângă capul lui Iulian, s-a dus. A venit aici cicada, lângă ureche. Mamă, ce face? Se termină... Te-a mușcat cicada, băi. Termină drumul bun. Dar pare că reînvie încolo, nu? Reînvie drumul? Da? Uite, pare și în stânga. Mamă, stai așa că se la o intersecție, că pare și în dreapta. Nu, în dreapta ajungem oricum la poteca aia. Deci avem înainte sau la stânga? Deci încolo nu e, încoaie. Înainte? Crucea, da, vezi? Bă, vezi că ne apropiem. Cred că chiar o găsim. Cred că dacă mai mergem 15 minute ajungem. Da. Și avem apă de data asta la noi. Hai. Ajungem. Unde? Au. Deci chirită e frunza. Mamă, ce scârbos, e plin de mumii de astea. Cine a trecut pe lângă cap? Dar mă tot ating chestii la afară. Da, și pe mine mă înțeapă leacă. Eu mă întreb cum a ajuns doar o cruce acolo și așa de veche. Stop. Ce? Uite, un muștar. Sau ceva cu lămâie. Da. Bravo, Iuli. Mi-a intrat în ochi. Zici că vacă. Știi că la vaci le intră în ochi musca.
Vrem prima pungă. Atinge-o. Da, e goală. Nici un copil. Dar e... E bine că dăm de drum, adică să mai întrerup. Da. Cineva a băut o berică aici. De nu înțeleg cum vii în pădure să bei o bere. Nu pot să pricep asta. Mă, uite că e cu fermoara asta. E jachetă. Da. A băut bere și după aia... Sincer, E eu fost cred că cald. Oamenii care vin aici să bea bere se întreabă, băi, eu nu știu cum vin în pădure să filmezi. Nu cred. Nu știu. Uleu! Ce era? Iuli? Iuli? A început și aici. Ce e aici? Nu știu, dar a căzut puternic. Sau s-a mișcat? Nu știu ce-a fost, dar s-a auzit puternic. Bă, dar cum de nu ne prinde pe filmare? Bine, nici am pus. Hai să vedem cât mai avem până la cruce. Mamă, dacă-i dai. Oh, ne-am mai apropiat o grămadă. Încă Stai, s-a Vita. auzit. Ce că stai, iubita, dar eu vreau să mă aperi. Stai în băț aici. Dar stăteai pe el. Deci puteam să mor până la băț. Te-ai uitat? Cât avem? Am mai ajuns. Nu știu, da. Vezi că ți-ai pierdut bățul, nu uita să te întorci. Și mișto la pus ca să trecem. Dar în pădurea asta mă gâdil. Tot. Mereu intru cu ideea să fac un pipi în pădure și mă sperie atât tare de nu mai pot. Deci de unde să te știu, Mă vedeți voi? Uite ce până aici. Mamă, uite acolo, uite. Dar trebuie să aștepți, Iuli. Încă mai. Dar sunt și mășculițele astea care zboară cu noi. Da? Nu. Uite, un tălpic. Mamă, mi-a intrat ceva în pantaloni. M-a încăcat pe mine, era un gândac sugea din mine, era în țar. Da să mă dau cu Nu am aută. întâlnit niciodată 5 drumuri. Mamă. Deci pe unul venim. Hai să vedem care ar duce. Ăsta, Îți sunt țare aici. ăsta încolo nu duce. Ăsta încolo nu duce. Ăsta încoace că ar duce. Zici? Ia de să văd. Uite, ori așa, ori așa. Ăsta mai mult. Ăsta, da. Ăsta duce. Fix ăsta care e cel mai sumbru. Iar sunt țare aici. Da, nu? Stai Da, să astea te sunt musculițele alea. mai ia utanul ăla? Ia. În buzunar? Ăsta puțin așa. Da. Păi să pută și la țânțare ăștia, că deja m-au pișcat. Sau tu, nu? Nu, știi s-au auzit? Zic să filmez, că zic eu ce s-a auzit stomacul meu. Nu te cred. auzit? Eu n-am auzit nimic. Sunt țarii vieții. Zici care bubi frunza asta. Zici că e ciumă bubonică. Eu cred că ajungem la cruce. Eu stai când am făcut. O căzut! O căzut! Scate și cade. Da. Ce iub? A trecut un dita mai vândar. Uite, vezi că te lași să treci? Apreciez. Da, ai grijă la pânze acum. Da. Te lasă să veni. Vezi că o sărim multe chestii din buschiția. E foarte open și foarte clean pădurea asta până acum. Gen, nu Și m-a speriat. Da, da. parcă s-au de ceva diferit, nu? Și crucea o fi oare în mijlocul unui loc sau e păgat? Nu știu, dar ne apropiem foarte mult. Mamă, hai că aflăm. Dacă te gândeam pe aici, Și o luminoasă. Da, e plin de țânțari, în schimb. Zburat în cameră! bă, da, a fost și la mine ăla. Mamă, deci mi-a vibrat creierul. Opa, stai așa, uite, e în stânga și în dreapta. Cred că e în stânga. Mamă, dar ce era ăla? Nu ce coarde, era portocaliu așa roșu. Wow, deci mi-a vibrat capul. E un câine, Nu. o caprioară ceva pe acolo. Nu, Pe serios. da să mă duc lângă Ovidiu. Acolo așa. Pe aici? Păi și dacă e ursul? Dar era ca... Nu-i ursul, nu. Era slab, nu? Că sărea. Sărea? Nu te Și cred. încolo așa. Am văzut de pe cărare, deci noi ar trebui să luăm între astea două, fix unde era caprioara. Păi să facem Și așa? e ceva puțin că mi se duce. Cred că în sus să luăm. Mai sper să nu fie câine, știi că... Asta da. Lasă că e ok dacă e câine. Da. Vai, deci trebuia să fi văzut. E horror, efectiv am văzut cu coada ochiului. Știi că le trec și cu apa. E ăla de acum 15 ani. Da?
Dar sunt multe chestii vechi, am mai văzut de astea decolorate. Ia, vezi cu totul încolo. Dacă nu mergeam așa, că e mai așa decât așa. Păi eu zic să mergem așa, că ăsta e drept și ăsta e așa. Exact. Pare mai făcut, dar ăsta e drumul încolo. Înțelegi? Cred că acolo... Eu nu știu dacă am văzut caprioară. Dacă ai văzut... Dar voi chiar nu ați văzut? N-am văzut nimica. N-am văzut. Ne-a lăsat, gata. Suntem ăia din urmă. Ia, mergem foarte la caprioară. Ok. N-am treabă. Am dat poza de pe engine, ok. E bine, mai jos. Doamne. Cred că mai bine mă las pe mine în fața. Ca să vezi caprioarii. Am bățul. Mamă, dar chiar nu știu cum trecem pe aici. Du-te cu bățul. Oricum, am mai luat din pânză caprioara. Dar n-am auzit-o fâșiind. Dar n-am auzit nimic. Aici. N-am auzit nimic. Da, s-auzea gen, că fâșinea. Oricum s-a dus 5 km de aici. La cum am țipat eu mai înainte. Ia uite. Ce e asta? Pantof. De la pantof, nu? Mamă, dar e un papuc foarte vechi. Foarte, foarte vechi. Care chestia? Uite, încolo trebuie să mergem acum. Pe aici, a? Uite, mai zici tu, Iulian, dar nu intrăm. Da, mai bine pe partea cealaltă, vezi? Că uite Deci? încolo. A. Deci trebuie ea pe drumul ăla și cred că face... Mamă. Măcar am văzut papucul. Da, da. Ia uite ce moarte. Se pare că acum trebuie să o luăm pe cărarea asta la altă pentru că nu avem încotro. Da, da. Pe acolo nu părea a fi. Așa că mergem în continuare pe aici. Nu, sunt bine. Mersi. Partea amuzantă e că la început când am dat aici erau niște domni acolo care zis, mă, nu, noi facem Evenimente. cu bicicleta, că mergem 40 de kilometri în pădurea asta și nu e nicio cruce. Și să vedem, eu fac pariu cu Augustin. Da, vrei să mergem să le arătăm poză? Nu, că le aducem crucea. Mamă, m-a înțepat de bărbie. Nu pot să mă dau cu autan pe față, așa? Ba da, dacă nu dai pe gură, pe ochi. Da, uite că o face stânga, poate că asta și nu mă vine. Ok. Gândirea, parcă pădurea asta ne împinge să ajungem acolo. Nu? Drumul din ce în ce mai... Ok, încolo. Cu toate că n-a fost posibil pe drumul. Cine vrea apă termală? Bine. Păi n-ar trebui să fie încolo? Ar trebui, dar... Ce-am apăr, ce-am apăr, ce-am apăr. Stai. Și tu, Iulian, are ceva pe el. Da. Mulțumesc. Sunt foarte aproape, undeva mai în față de stânga ar trebui să fie. Am dat una unui gândac de zbura pe aici. Săracu. Eu cu fluturile, tu cu gândacul. Ce? Mi-a dat de aia în ureche. E cicat de aia. Aoleu. Da, e groaznic. Da. Așa am simțit-o la spate. Opa. Ia vezi pe Maps. Dacă mergem bine. Da, practic, la un moment dat trebuie să facem stânga pe undeva. Undeva mai departe, pe undeva pe aici. Mai în față. Gen, mi arată că e așa, încolo, știi? Nu sunt sigur. Uite ce cărare. E lasă. E o cărare care face stânga. E lasă. Deci apare mai încă un drum pe aici, nu doar ăsta. Da. Dar să nu fie ipoteca principală. Chiar nu știu, nu vă dau. Am luat în stânga, nu? Ne-am abătut noi de la ea. Apărea Mai nașpa, nu? Da. Wow. De ce e iar un Mamă, copac iar e... acolo? Păi, da, și ideal. Păi și cum sunt din ăștia cu bicicletele cu copacii de rămas? Păi nu știu, cred că e pus special Bunny ca să hop. nu ajungi la cruce. Și de Oare? asta n-au văzut crucea. Așa că hai să găsim crucea. Gata, am scăpat și de băți. Momentan, eu zic tot eu, uite ce mare era. Că dacă ți are căprioara aia, nu ca Ce bățul, făceam cu bățul? te speriei și tu, te simțeai în siguranță. Ce, nu-mi zic că e în urmă? Nu, mai degrabă e încoa. Cum adică mai degrabă? Da, dar de ce pare că nu ne-am mișcat? Cred că e foarte mult, de fapt, acolo cu telefonul Da, e am mai dat zoom. Și oricât dai zoom, vezi, pare că e din ce ce mai la distanță. Dăm zoom in. Pare mai aproape.
Mai văd și eu prin stânga, prin dreapta, o mai fi ceva. Momentan pe aici e bine, îmi place pe aici. Ia! Ăla e un scutec. Dar de ce ai venit cu copilul? Stai că și tu ai frunze pe tine. Stai mișto, că eu nu sunt recuzită. Nu, eu nu merg pe acolo. Am pantaloni scurt și mi-au rupt cerul. Hai așa și vedem de potică. Dacă nu... Dacă drumul e închis, să face oare o dreaptă pe acolo? Să nu uităm pe unde am venit, hai să... Păi cred că dacă ținem drumul ăsta drept după aia, ajungem bine. Măcar ce undeva. știu unde ajungem, Păi da. și atunci am ajuns pe autostradă, e ok. Deci că asta e mult mai mare decât pădurea aia. Da, Super mare. chiar da. Exact. Băi, ce Hai, Vita! m-a speriat, ce iubita! Eu mă gândeam la mistres, mă gândeam la nebunie și am auzit că putere lovit în spate. Doamne, deci mi-a stat inima, mi s-a făcut rău. Iar vine să mă piș acum. Pe mine de frică. Wow. Parcă e un Ia not vezi. entry pe aici. Păi, Doamne, ce m-am speriat. Dar nu avem cum să mergem. Da. Da, așa mi arată, că încoa, uite, vezi, o luăm în coa. Ah, Deci ar trebui încolo. Măi, dar mi se pare pare destul de decent, da. Hai pe... Stai să-mi iau o Dacă ne cremă. pierdem oricum rău, dar e ok. Avem apă. Da, avem Am și rețele să fac 2 pipi. litri jumate de apă. Perfect, supraviețuim azi. Mâine nu știu. Mâine ne găsiți și voi. Mamă. Da, e grând. Băi, eu fac pe mine, nu mai pot. Când, după ce găsim crucea, mă duc să fac pipi. Nu vrei acum? Nu. Că dacă vine căprioara și mă sperie. Mamă, ce bine că e umbra. Pe perete? Nu-mi dau seama. E stâncă mare, nu știu. Ah, what? Deci că e o apă pe loc, cumva. Vultur și ăla, uite-l. Unde? Uite. Stai. Ah, Nu, ce mare era, what the fuck. Uite, l-am prins în cameră ceva. Ai apă aia. Asta, nu? Bă, da, e apă. N-are cum. Are apă, bă, da. de asta stă aplicarea aici. Și de asta de multe poseri. Men, da. Stai așa că... Nu există pe hartă deloc apa Apa, aici. nu? Ce caută balta? Da, da, vezi că zici că stă pe loc apa asta? Nu cred că oia de la Google Maps au găsit alt vânt ca să vadă apa. Cred că nici n-au pus apă. De nasol că sunt mulți în țară. Am autan. Mamă. Nu apă la fel de puțin. Dubioase păduri. Wow. Incredibil. Wow. Păi și de ce nu apare pe harta asta? O fi curcea în apă? Nu cred. Că altfel cum făcea... Ia, pe cât mai avem? Uite gâște, ce să... Mie asta nu mai e mult, uite, vezi? În apă. Nu știu, e ceva pe acolo, pe colț, uite. Ce sare apăsele aia? Da, eu cred că e random lângă un copac, gen, cum am putea să Ah, găsim? fuck. Escape room. Și dacă a mutat Am auzit cineva... ceva. Dacă altul ăla, nenea ăla a pus un coșugă. Uite, pe aici văd cum e un drumuleț, dar nu știu. Dar nu mai. Da, mi-arată Trebuie pe acolo ocolit. că e în Da, de pe stânga sau pe dreapta? Asta e întrebarea. De apa asta. Pe dreapta. Bine, doar explorer. E doar o exploratoare modernă. Diego. Mie mi-e frică să fac pipi aici, băi. Bă, dar s-aude ceva. Ce? S-aud niște tobe. Ia. N-auzi? Sau de bas, nu? Da, bass vibe. E cineva pe acolo care e... Evenimentele din... Evenimente de pădure, da. Vedeți să nu fie șerpi, că e apă. Știi Ah. că sunt șerpi. Mai ales la salică. Ce păduri dubioase am mai putut găsi în ultima perioadă. Dar e interesant asta cu lacul, că nu e... Da, da, da. E așa, fantomă. Dacă persoana care a avut cruce aici s-a necat în apa asta. Tot simt cicade. Ce căldură e acolo? Nu vreau să Ai stau. simțit? Nu. Uite acolo, vine o căldură imensă. What the fuck? Acum merge. S-a oprit gen. What the fuck? 2 ore și ceva. Uite, uite, vulturul ăla de care E stai. pescăruș. Vulturul e pescăruș, de fapt. Nu? Ai grijă să nu cazi în baltă. Wow. Foarte frumos. Știi Ești ciudat? venit? Că orice ar fi pe hartă nu ne apropiem de cruce. O, ba da, ba da. Te lasă. A, e stomacul tău acum.
Nu. Nu? S-a auzit un... Sunt haine aici, Da. A vrut să le speli și a zis că n-a făcut. Nu, acum mi-arată că e crucea încolo, deci e fix în lac crucea. Nu te cred. Nu cred că e în lac, cred că Nu. așa au pus ei o sunt... Dar Orientativ? cum arată pomul ăla de-a pus lângă el? Ia. Nu cred oricum. Și vezi din ce an e poza? 2024 ultima poză am văzut-o. Cu 2 ani. Da, mi-a nu apărut multe poze. Intră pe E net. un copac, vent. E doar o poză. Nu, stai intră. Pe Google. Dar uite ce deschis e aici. De piatră. Deci așa ar trebui să fie. Ai un copac destul de micuț, am crezut că e gros. Și sunt țărnă. Da, totuși aici e lângă alt stâlp. Deci, ce facem? Ne întoarcem? Ne întoarcem dar pe poteca ailaltă, pe unde n-am fost. Că poate cine știe, o găsim pe acolo. Hai, doar mie mi se pare că nivelul apei este mai sus decât suntem noi acum. Îți dă senzația asta? Da. Băi, mie nu vine să activ pe aici, dacă mă înțeapă de fund. De ce? De ce Pe- e negră? Ce? De pe... E o pasăre neagră este. Cu ciornă. Ia, Uite cum face. E ștucă. Nu știu unde să mă uit. Uite-o. Știu cum face. E pe... Vezi? Nu știu ce fel de pasăre e neagră așa. Pe lac, uite pe lac. Pe lac. Pe crăci. Voi le-auziți? Parcă vine din Da, copacul se aude. ăsta. Fix unde simțeam căldura asta. Și da. Și acum nu mai să mai simți căldura. Negrătar? Pe unde am venit pe aici? Nu, tot înainte. Ba nu, stai. Trebuie să ajungem sus. Ne-am văzut lacul. Da, pe acolo am venit. Da? Da, că eu n-am văzut lacul de aici, ne-am văzut lacul dincolo. Nu? Ba nu. De aici? Noi venit pe mijlocul pădurii. Păi uite, eu nici pe aici. Și aici ne-am gândit după aia dacă o luăm încolo sau pe aici. Ia mai dă și mie autan de la Ana, că sunt ăștia care... Da. Pot mă gâdi la. Nu m-am mușcat, dar mă gâdi într-un. Gata. Uite că sunt. Mamă, da, știu și pe mine mă se pare rău. De-aia vreau să ies de aici, de la lac. E rău, băi, e rău. Să dați like și subscribe. Tu crezi că pe aici e bine? Eu cred că pe aici e. Mai zic că e mai greșit azi din pădure? Da, și poate mai greșești și a doua oară, care e problema. Te plimbi. Și pe aia stânga undeva. Uite cât e. Mamă, cât sunt. Uite, deci pe aici chiar vine să bicicletele se iau încolo. Vezi că e drumul mai tasat. Da. Mamă, știi că tu uitați să dăm voi? Da, îmi imaginez. Mamă, cum arată ăsta. Așa roșu. M-au înțepat câțiva. O să găsiți o părticică. Da. Ăla e drumul principal? Care merge așa? Trebuie să vă hidratați în aventurile astea. Strălucește ca o zână Iuliana acolo. Ia. Deci e cadru de film. Eu vrei apă? Nu primești. Dacă nu mă iubești. Dar s-aude un spectacol încolo. Chiar s-aude. Cred că au grătare de alea faine de festival. Cântă Dorian Popa. Vrei să mai capi eu video? Oh, wow. N-am fost deloc. Nu știu, asta e dată rău de tot. Dar trebuie pe stânga. Da, dați două în stânga. Păi pe De în stânga așa sau în stânga În ăsta? stânga asta. Oarecum. Noi am venit pe acolo, dar mai e una și pe acolo. Uite, nu e pe asta, mă, că ai zis că e bună. O lasă pe aia și uite, pe aici. Uite de pe Maps. Am trecut pe lângă asta? Nu. Noi avem mașina aici. Păi nu, noi când am venit pe aici. E alt drum. E alt drum. Niciodată nu trebuie să pe ăla. Uite crucea. M-am speriat. Dar vezi că arată exact ca în pădurea cealaltă? Uite, vin vandalii ăștia și le distrug. Nu știu, frate.
Acum e înaltă. Uite mă, zici că e păr acolo. Wow. Efectiv e păr. E perucă. E păr, băi. E păr Un ăla. animal mort, Iulian. Ia bățul, ia bățul. Iuli, cred. nu, ce e? E cap. M-a încăcat pe mine! Copil. M-a încăcat pe mine! Achis ochii. Dacă e Anabel. Nu atinge, Iuli, că dacă te blesteamă. Facem, o las așa video, da? Da. Ia zi. Plecăm. Pun creepy pe undeva pe aici. Lasă cu fața în sus aici. Nu, pune-l în pom. Cum ziceți? În figel aici, în asta. Da. Vai, azi mi-ai pus și mâna. Dar de ce e un cap de păpuș aici? Stai, Nu cred că sta. ca să prinzi asta. Nu cred că sta. Îmi pare rău pentru cine mai vine în pădurea asta. Nu, hai să punem pe mijloc, Iulian. Lasă pe mijloc, așa. Fii atent, hai să punem în mijloc. Dar oare de unde vin mai mulți oameni? Da, e o lingură aici, o biluță de joacă. Dar sunt mai multe chestii de joacă. Stai că are păr pe ochi. Vai, deci aș face asta într-o zi. Să umplem o pădure numai cu capete de păpuși. Da. Vedeți mă, că la știri, da, da. Ia. Am putea să facem o chestie de asta, să rămână pe veci. Mamă. Gen pădurea păpușilor. What the fuck? Și acum tot pe aici, nu? Sau pe ailaltă? Ah. Nu mânca corcodușii. Lasă-le. Lasă-le. Cineva chiar a pus aici. Uite și cum se vede capul ăla. Se speli pe mâini. Uite ce sgorele alea. Mă piși pe mine de nu mai pot. Nu pot, că sunt gândaci. Pe unde o să faci? Într-un popas. Ajunge? Ajungem, trebuie să ne oprim să mâncăm. Dar azi a fost doar zi de pădurele. Păi da, nu știam că crucea asta e așa negăsită. Uite că aia se zbate. Sau sunt două care împing o piatră. Trebuie bălegar. Și împing balegarul. Ce tare! Cât au muncit oamenii ăștia ca să ajungă aici? Uite, sunt doi gândași care împing o chestie. Ce tare! Foarte tare. Și care e o balegă. Chiar miros. Cine știe că mai vezi așa ceva în viață? Mi se pare super mai văzut. Mamă, partea asta e mult mai dubioasă din pădure. Iar să muște multe acolo. Unde? Da. Sunt animale moarte. Uite o leacă pe aici. Chiar pute. Pui în mijloc, mamă. Uite un os. Ăsta e os? E de animal. Da, e un os aici. Pare tibi. What the fuck, chiar e dubios, am ajuns pe un drum foarte dubios, nu mă așteptam să mă surprindă pădurea asta așa. Uite aici o ars ceva. Ai un suport de ventilator. Că era ăla, bravo, gândită. Mamă, ce urât miroase. Miroase foarte, miroase urât în partea aia. A mort. Da, da. Nu prea e asta e foarte, foarte curat. Nu, ce nou e cu doctor. Mi pare un halat. Da, da. Deci, pe aici a fost un doctor care a avut test. Uite o mutere, da. Vrăjitoarele. Da. Foarte dubios. Deci e mai dubios lângă oraș, comună. Da, da. De unde nu puteam noi să intrăm prima oară. A, m-a dat doamna acasă. Da. Nu te cred. Vezi piatra aia? Aia e o cruce oare? Nu știu. Suntem în curtea cuiva. Am ajuns în curtea cuiva din greșeală. Mă simt prost. Dacă are câine. Cred că doar și-a făcut, uite, că e parc public de copii. Ăsta n-are cum să fie parc. Parc cu leagăn, cu balansoare. Păi poate și-a făcut în curte. Poate rege copii. Oare aici să ține evenimentele alea? Rege cruce. Hei, mami! Hai, mă, băiatul. Mi-e frică. Și lui e frică, e ok. Păi să duc să anunțe alți cățcuțuri. Hai să mergem pe acolo, nu? Și să ieșim la I-a arătat drumul către cruce. Da, uite, e o piatră acolo. Da, da, să fie și cuț. Ia și camera. Ar fi cum să fie aici cruce. Da. Vrei și la valieră? Foarte dubios.
Este foarte dus, dar tragă-ne de alea dinaintea noastră. Dar astea oare proprietatea cuiva? Aici în spate nu cred. Dar vezi că leagănele și toate astea sunt dinaintea noastră? Extra vechi, că am avut și noi de-astea așa, dar... Da. Mamă, sunt din Cernobâl, dar... De festival, au ce? Wow, hai să le analizăm o leacă. Au și rabiat. Mamă, Aici cu focul. Ce zic că e parc public, eu zic că ăsta n-are cum să fie parc public. sunt improvizate leagănele. Da. Uite o pernucă. Și aia de bebe e foarte creepy. Eu încerc. O, el Iuli. Mergi. Dar e foarte incomod. Pare. Îți dai seama că o stat cineva care e mort de poate 100 de ani? Dar sau de ceva dubios. Uite, ăla pare mai nou. Dar îți dai seama că cred că mai sunt chestii dubioase prin zona asta. Uite că au piscine, băi. Faza este că ați văzut pe unde am intrat și pe unde ieșim acum prin parcul ăsta, dar ideea e ca să ieșim complet la stradă, trebuie să trecem prin curtea cuiva? Te fugi. E fix unde am vorbit să întreb, da. Nu te cred. Păi mă simt prost, uite că... Am reușit, am ieșit la civilizație. Nu, n-am înțeles oricum. Pe mâini fundate. Da, să aud încă alea. De la astea. Da. Salut, salut. Bună. Dar n-am înțeles nimic, acum am ajuns de la capul de păpușă, de la nimic, în curtea cuiva, la leagăne din 1200, la un caca pe stradă. Da, zici că e... What the fuck? Covoare pe jos. Mai cu cele pornităie. De unde? Bravo, ești tare. Cum te cheamă? Cum îl cheamă? Lasă, lemnarul sunt. Pe tine cum te cheamă? Să facem o poză repede? Ai telefonul? Da, v-am dat o bilă pe telefon. Facem și o poză. Facem. Sărăuna. Truna. Gata, și ajuns. Iubitul. Să vă trăiască. Băi, dar nu mai pot iuba, acum am gheorăi mie stomacul, zici că sunt monstru, mă transform. Trebuia să mă luat să mănânc căduși acolo. Lasă-o, băi, că după aia făceai caca în mașină. Te făcea tot în păduri. Nu în Lângă mașină. păpușa aia, îți dai seama? În păpușă. Nu a apucat. Mamă, acolo sunt chestii. Mamă, ia bagă camera pe acolo. E până încolo. E jale. Ce aruncat toate bine, nici nu se vede, da. Da, de aia, că nu se vede. Deci e ghen aici jos. Bun, am ajuns în sfârșit la mașină. Acolo sunt niște berze foarte drăguțe. Vezi cum țin mâna pe la valiere. Oh, mi-a gheorit stomacul. Sper că ați auzit. Deci urmează să mâncăm. Voi las ce cadre de acolo cu ce mâncăm. N-am găsit crucea. Nu că n-am vrut noi să o găsim. Cred că a fost mutată de domnul care a făcut poza respectivă. Și nimeni de aici din sat nu știa de crucea respectivă, deci cine știe de când e dispărută, de fapt. Da. Dacă știți voi ceva, știți unde să le lăsați. Și nu uitați să lăsați în comentarii, de fapt, de unde sunteți voi și ce locuri abandonate, clădiri dubioase, păduri și mai dubioase aveți și venim la voi în Caravana Horror. Până atunci, să vă uitați la clip, să dați like și subscribe. Pa! Gata, am căutat și eu popas, că mi-era poftă de un popas de ăla, de te oprești când mergi în alte țări. Ne-a dus în Siberia aici la popas. Și cel mai apropiat de pe Maps era ăsta, dar aparent e în oraș. Se aude muzica, da? Ce mai fac Da. Deci mai trebuie să vină una. Ce trebuie să mai vină? O pastramă. Păstrămioara. Uite, uite-o! Uita! Bă, miros bine, sincer. Bună pastrama asta. E bună? Da. Gata, avem și mâncare. Gata vlogul, pa!